Amin. Secundă robului Dumnezeu, Cosmin Marius, Darius Curavata, Cristina, Elena, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Secundă robului Dumnezeu, Cosmin Darius Curavata, Cristina, Elena, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Secundă robului Dumnezeu, Cosmin Darius, Curavata lui Dumnezeu, Cristina, Elena, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Sărbătoare și acum. Puneți la dreaptă economie, așa ca să rămână pe mire, așa ca pe urechi. Ca pe un împărat, așa, da. Și pururea și în vecii vecii. Amin. Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Secundă robului Dumnezeu, Cristina Elena, cu rolul Dumnezeu, Cosmin Darius, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Secundă robului Dumnezeu, Cristina Elena, cu rolul Dumnezeu, Cosmin Darius, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Secundă robului Dumnezeu, Cristina Elena, cu rolul Dumnezeu, Cosmin Darius, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne Dumnezeul nostru, cu mărire și cu cinste, încununează-i pe dânsii. Doamne Dumnezeul nostru, cu mărire și cu cinste, încununează-i pe dânsii. Doamne Dumnezeul nostru, cu mărire și cu cinste, încununează-i pe dânsii. Să luăm aminte, pace tuturor. Și Duhului Tău, Tu să ai pe capetele lor cu nun de pietre scumpe, în viața cerut de la Tine și le-ai dat lor. Înțelepciune. Din epistola către Efeseni a Sfântului Apostol Pavel, citire. Luăm aminte. Fraților, mulțumiți totdeauna pentru toate, pentru numele Domnului nostru Iisus Hristos, lui Dumnezeu și Tatăl. Supuneți-vă unul altuia într-o frica lui Hristos. Femeile să se supună bărbaților lor ca Domnului, pentru că bărbatul este ca femei, precum și Hristos este ca bisericii, trupul său, al cărui Mântuitor și este. Căci precum biserica se supune lui Hristos, așa și femeile bărbaților lor, întru totul. Bărbaților, iubiți de femeile voastre, după cum și Hristos a iubit biserica și s-a dat pe sine pentru ea, ca să o sfințească, curățind-o cu baia apei prin cuvânt, și ca să o înfățișeze sieși, biserică slăvită, nealumpată sau zlucitură, ori altceva de acest fel, și să fie sfântă și fără de prihană. Așadar, bărbații sunt datori să-și iubească femeile ca pe însuși trupurile lor. Cel ce-și iubește femeia, pe sine se iubește. Căci nimeni vreodată nu și-a urât trupul său, ci fiecare îl hrănește și îl încălzește, precum și Hristos biserica, pentru că suntem mădulare ale trupului Lui din carnea Lui și din oasele Lui. De aceea va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va lipi de femeia sa și vor fi amândoi un trup. Taina aceasta mare este, iar eu zic în Hristos și în biserică. Astfel și voi, fiecare așa, să-și iubească femeia ca pe sine însuși, iar femeia să se teamă de bărbat. Atenție, cititorule, Și Duhului Tău, aleluia, aleluia, aleluia. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Și Duhului
la nuntă și Iisus cu ucenicii săi. Și sfârșindu-se vinul a zis mama lui Iisus către dânsul, nu mai au vin. Iar Iisus i-a răspuns, ce ne privește pe mine și pe tine, femeie, ceasul meu n-a venit încă. Mama sa a zis celor ce slujeau să faceți ce nu va spune. Și erau acolo 6 vase de piatră, puse pentru curățirea iudeilor care luau câte 2 sau 3 vedre. Iisus le-a poruncit, umpleți vasele cu apă și ei le-au vrut până sus. Apoi le-a zis, scoateți acum și duceți nunului. Și când a gustat nunul apa care se prefăcuse în vin și nu știa de unde este, și numai slujitorii care scoseseră apa știau, a chemat nunul pe mine și a zis, orice om pune întâi vinul cel bun și când au băut bine pune pe cel mai slab. Dar tu ai ținut vinul cel bun până acum. Acest început al minunilor l-a făcut Iisus în Cana Galilei și și-a arătat slava sa și a crezut între ucenicii săi. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne Dumnezeu nostru, care cu purtarea ta de grijă cea de mântuire ai binevoit în Cana Galilei, a arătat nunta cinstită prin venirea ta, însuși și acum pe robii de aceștia, Cosmin Darius și Cristina Elena, pe care ai binevoit ai însoțit unul cu altul, păzește în pace și bună înțelegere. Arată nunta lor cinstită, ferește patul lor neîntinat, binevoiește să-și petreacă viața lor fără prihană și îmbrâncește să ajungă bătrâneți fericite cu inimă curată, împlinind poruncile tale. Că Tu ești Dumnezeul nostru, Dumnezeu, care miluiești și mântuiești, ție slavă înălțăm, împreună cu Cel fără de început al Tău, Părinte, și cu Preasfântul și Bun de viață, Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ne învrednicește pe noi, Stăpâne, cu drăznire, fără de o sândă, să puteți zăma te chema pe Tine, Dumnezeul Cel Ceresc, Tată, și a zice, rostim împreună Tatăl nostru. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, și nu izbăvește de cel rău. A Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Dumnezeule, cel ce toate le-ai făcut cu puterea Ta și zidit lumea și ai înfrumusețat cu luna tuturor celor făcute de Tine. Și acest pahar de obște pe care îl alt celor care se însoțesc prin unirea anunții, binecuvintează-l cu duhovniceasca Ta binecuvântare. Că s-a binecuvântat numele Tău și s-a preasăvit împărăția Ta, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Paharul mântuirii voi lua și numele Domnului voi chema. Paharul mântuirii voi lua și numele Domnului voi chema. Paharul mântuirii voi lua și numele Domnului voi chema. Aleluia, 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 aleluia.
Și o să ocolim masa. Isaie dănțuiește Fecioara, avut în pântece și a născut Fiul pe Manoil, pe Dumnezeu și omul, răritul este numele Lui, pe care le mărindu-l pe Fecioara oferi. Sfinților mucenici, care bine v-ați nevoit și v-ați încununat, rugați-vă Domnului să se mântuiască sufletele noastre. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, lauda apostolilor și bucuria mucenicilor, a cărora propovăduire este treimea cea de oființă. Așa cum o să Așa. Generică. În generică. Mâna stângă întâi, Așa, dreapta. dreapta este. Și fruntea puțin plecată. Așa. Și acum Nașul puneți din dreapta, așa. acum mâna dreaptă pe cununie. Mărit să fii mire ca Avram, binecuvântat să fii ca Isaac, să te mulțești ca Iacov, lucrând în pace și în dreptate, poruncile lui Dumnezeu. Și așteptați să fie să vă Sărută aici, Sfânta Ioana, cruce Sfânta Evanghelie. Lasă că asta este mai bun. Cununia. Ia aici, aici. Nu ascultă, veniți aici. Sunt așa. Și acum semn de respect, mâna nașului și tata nașul și mama nașul. Așa e frumos. Înainte să sărutăm mâna doamnelor, ce zice? Nu era. Acum cred că Mâna stângă. Este capul puțin plecat. Și tu, mireasă mărită, să fii ca Sara, să te veselești ca Rebecca, să te mulțești ca Rahela, veselindu-te cu bărbatul tău și păzind rândurile legii ca așa binevoit Dumnezeu. Amin. Te închin, sărută aici Sfânta Cruce, Sfânta Evanghelie, cununia soțului, cununia ta. Și acum mâna nașului și a nașei. Iată, fiilor duhovnicești, prin punerea mâinilor pe Sfânta Cruce și pe Sfânta Evanghelie, a săvârșit și rămâns înaintea lui Dumnezeu că veți văsui legătura dragoste și a unirii voastre până la mormânt, curată, neîntreruptă, dreaptă și cinstită și că nu vă veți abate de datorile voastre, niciunul, nici altul, urmând este plăcut lui Dumnezeu și oamenilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne Dumnezeu nostru care veni în Cana Galilei și nunta de acolo ai binecuvântat, tu binecuvintează și pe robii tăi aceștia, care cu purtarea de Dumnezeu s-au însoțit prin unirea nunții, binecuvintează intrările și ieșirile lor. Înmulțește cu bunătăți viața lor și primește cu numele lor împărăția ta, păzindu-i curat, fără prihană și neasupriți, în vecii vecilor. Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, treimea cea de o ființă și nedespărțită, să vă binecuvinteze pe voi, să vă dea vouă o viață îndelungată, naștere de fruși buni, spor în viață și în credință, să vă umple pe voi de toate bunătățile pământești și să vă îmbrâncească și de desfătarea bunătăților celor făgăduite. Pentru rugăciunile preacuratei Stăpânii noastre, Născătoare Dumnezeu și puterea Fecioarei Maria, și ale tuturor Sfinților Tăi. Amin. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Preacucernice Părinte, binecuvintează. Ceea ce cu venirea sa în Cana Galilei a arătat în nuntă cinstită Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru, pentru Crăciune preacuratei Maicii sale, pentru rugăciunile Sfinților lăudaților apostoli,
ale Sfinților de Dumnezeu încununaților și întocmai cu apostolii împreună Constantin și Elena, ale Sfântului Mare Mucenic Procopie și ale tuturor Sfinților să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitori. Amin. Robilor lui Dumnezeu, Cosmin Darius și Cristina Elena, care astăzi au primit taina Sfintei Cununiri împreună cu nașilor, dă-le, Doamne, sănătate, înzilire multă, naștere de prunci buni, mântuire și bună sforire întru toate și păzește pe dâns și într-un mulți ani trăiască. Ne ridicăm și cântăm cu toții. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți. Vă fie viața numai lumină, ca lumina să dăinuiți, pentru credință și mântuire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Onorați nuntași, cinstiți nuni și dragii mei, iată că după ceva vreme v-ați hotărât și voi să călcați pragul bisericii pentru a lua binecuvântare de la Dumnezeu și a fi și în fața oamenilor un model, un îndemn, dar și în fața lui Dumnezeu, de acum înainte, considerându-vă o familie binecuvântată și o familie creștină. Pentru că știm cu toții că Mântuitorul Iisus Hristos, când a fost în Cana Galilei și și-a început activitatea sa pe pământ ca mântuitor, ca împărat și ca învățător, a făcut o minune. Și anume, la nunta aceea din Cana Galilei, el, în văzul tuturor, a prefăcut apa în vin și, practic, atunci a instituit taina cununiei prin participarea sa în mod direct la cununia celor doi tineri de atunci. Și din vremurile până astăzi, iată, tinerii intră în Biserica lui Hristos pentru a cere de la Dumnezeu binecuvântare, ca prin harul său legătura voastră, cununia voastră să fie și prețuită, dar mai ales să fie binecuvântată și, de ce nu, să aveți din partea lui Dumnezeu toată convingerea că El nu vă va părăsi niciodată. Știți bine că aveți ceva experiență de când sunteți împreună și aveți și copii și știți cum este ca într-o familie să existe armonie, să existe înțelegere, dar cel mai mult știți bine că dragoste bazată trebuie să fie răbdarea. Trebuie să vă răbdați unul pe altul, să vă înțelegeți și de ce nu să vă complementați unul pe altul, pentru că până la urmă sensul căsătoriei este ca să nu priviți în direcții diferite, cum se spune, ci să priviți amândoi în aceeași direcție. Adică planul vostru să fie comun. Și ceea ce hotărâți în familie să o faceți împreună, să țineți cont de părerea celuilalt, să-l ascultați pe celălalt, pentru că numai așa puteți înaintea întâmplări. Dacă unul dintre voi e mai încăpățânat, de aici apar discuții, după aia apar certuri și așa mai departe. Ideea este că, într-o relație, voi trebuie să vă, cum spuneam, să vă respectați și să vă faceți unul altuia folositor. Pentru că asta contează foarte mult. Și voi ați văzut că Dumnezeu joacă un mare rol într-o familie. Atâta timp cât te închini, atâta timp cât crezi în Dumnezeu, în puterea Lui, atunci totul va merge. Și chiar dacă veți avea momente când veți fi căzuți, să nu considerați aceea o cădere gravă sau finală. Nu. Pentru că și din starea căzută te pui în genunchi, te rogi și te ridici. Pentru că se spune că în genunchi rugăciunea e cea mai profundă. Și atunci și jertfa voastră din genunchi, cu atât mai mult are o răsplată mai mare prin puterea lui Dumnezeu.
Purtați în degete aceste verghete sau inele, care reprezintă dragostea voastră. Și oricât ați răsuci inelul, o să vedeți că nu are fisură, nu are crăpătură și așa trebuie să fie dragostea voastră neîntreruptă, așa cum se spune așa aici, până când moartea vă va despărți. Să credeți unul pe altul, să vă iubiți și să vă respectați unul pe altul, așa cum ați făcut-o din prima zi când v-ați întâlnit și v-ați hotărât ca voi să fiți împreună. V-ați împărtășit din vin, pentru că împreună, pentru că așa e și viața. Nu e întotdeauna atât de dulce, puțin amare. Sunt momente mai amare în viață, dar ați compensat și pișcotul care e dulce, pentru că întotdeauna după furtună iese și soarele și așa este în viață. Deci nu putem să fim, să zicem tot timpul ne e bine, ne e bine, ne e bine, nu. Mai avem nevoie de câte ori să ne mai și răforim așa, în sensul că mai primim câte poate o atenție de la Dumnezeu, nu știu, o încercare. Și se spune că în viață omul întâlnește două tipuri de oameni. Unii vin ca o binecuvântare, iar alții vin ca o încercare. Știți că ne ispitezi mult și ziua, ce te duci, ce faci, ce nu știu ce. Iar alții vin și te învață de bine. Și de aceea, vedeți, întotdeauna există o compensare și voi trebuie să alegeți datorită libertății pe care aveți, să alegeți ceea ce considerați că e potrivit pentru ceea ce e binele în mod special. Pe cap ați fost încoronați cu aceste cununii care reprezintă, dacă vreți, starea aceea de împărăție pe care au avut-o și Constantin și Elena, pentru că asemenilor ați fost pentru câteva clipe împărați în împărăția lui Dumnezeu. Și prin asta arătați că noi continuăm, istoric vorbind, întreaga evoluția creștinismului încă de la apariție și până în ziua de astăzi. Iar lângă voi aveți nașii care devin de astăzi părinți spirituali și trebuie să îi considerați așa, ca niște părinți, pentru că prin povețele lor, prin experiența lor vă pot împărtăși multe, vă pot susține, vă pot ajuta. Și ați văzut că în viață trebuie să ceri un sfat de undeva. N-ai cum, trebuie să simți nevoia să te sfătuiești, să iei de la cineva o părere. Și, în primul rând, sunt ei, părinții voștri și toți cei pe care dumneavoastră îi considerați apropiați și oameni de nădejde. Și să nu uitați că în viață Dumnezeu, atâta timp cât îl căutați și cât îl considerați ca fiind garant al vostru, este cu voi. În momentul în care îi întoarce spatele, nici nu vă mai deranjează. Pentru că așa e Dumnezeu. Dumnezeu nu vine cu forța în viața nimănui. Voi trebuie să-L acceptați. În schimb, El stă cu mâna întinsă către voi. Întotdeauna El așteaptă să strigați după El, să-L chemați și El va veni. Numai că noi, de multe ori, îi întoarce spatele, suntem nerecunoscători. Și să cunoaștem momentul acela că noi rătăcim. Așadar, întotdeauna să-L aveți pe El în spatele vostru și să-L considerați ca cel mai bun prieten, că niciodată nu vă va părăsi. O să vedeți că în viață o să vă întoarcă spatele. Și prietenul cel mai bun, poate un frate, de ce de multe ori, poate, nu știu, rude apropiate se facă, nu se cunoaște. Dar Dumnezeu niciodată. Dumnezeu întotdeauna va fi alături de voi și întotdeauna va fi cu voi. Așadar, să vă dăruiască Bunul Dumnezeu tot ce v-ați plănuit voi. Să vi se îndeplinească ce considerați voi că aveți nevoie. Și să nu ezitați, să vă închinați și să cereți ajutorul, că El vă va răspunde. Să aveți întotdeauna convingerea că El nu vă părăsește și că tot ceea ce faceți, datorită Lui faceți sau datorită Lui primiți sau aveți. Și să vă dea Dumnezeu puterea să vă creșteți copiii. Undeva într-o rugăciune se spunea să nu vă uitați părinții, pentru că părinții, prin rugăciune, lor întăresc temeliile caselor copiilor și așa e. Să știți că părinții sunt cei care se bucură că voi astăzi ați făcut acest pas. Pentru un părinte e enorm să vadă copilul căsătorit în biserică. Că, nu știu, să duce la o școală, că se angajează, că se soară după aia. Este cum e. Dacă îl vede și în biserică cununat, atunci el spune liniștit, Doamne, l-am văzut pe băiatul meu chiar însurat. Asta contează foarte mult, așa și cum voi, când vă ajunge să vă căsătoriți copiii, o să tânjiți ca să-i vedeți odată duși în biserică, cununați în biserică și
primind harul lui Dumnezeu pentru ca acea căsnicie a lor să meargă bine. Dumnezeu să vă binecuvinteze, să vă dea sănătate și să trăiți într-un mulți ani fericiți, alături de toți cei care aveți Darul Dumnezeu și când faceți 25 de ani de căsnicie, să-i chemați să fie de față ca să vă bucurați. Încă o dată, multă, multă sănătate și spor. Puteți să-i felicitați și să le urați cele cuvenite. Lăudați. Așa. Veni și feliță. Normal, puteți să aplaudați, da. Acum trebuie să pupești nașa cu nașul. Da. Hai, nașul, hai. Hai, nașul. Hai, nașul. Așa. Așa. Bravo! Hai, și mai fășim. Felicitări. Dumnezeu să vă dea sănătate, casă de piatră și mulți copii, mamai. Încă-ți fac. Dă telefonul.